Salutare tuturor, eu sunt Alex și m-am găsit la un nou episod de Flappy Birds. Ce e? Jucăm Flappy Birds, Alex joacă Flappy Birds. Se poate? Da, se poate. Stați așa să reglez camera mai bine. Ia, stați așa. Nu văd, nu văd. Așa de-acă, ai stat în cameră, proastă. Ia zi. Oh, shit. Așa. Așa jucăm Flappy Bird, cel mai enervant joc din lume. Sunteți gata să ne enervăm? Scorul meu este 9. Hai, go! Sunet prea tare. Nu pot să cred. Nu vreau să apar în video făcând, știind că toată lumea cântă așa nob. Yes! Nu! Nu, gata, nu mă mai joc. Am plecat. E, poate doar o dată. O singură dată și atât. Dar ce naiba? Hai. Greu. Bă, dar ce naiba, bă, nu știi să zbori. Deci te ajut eu să dai din aripi. Hai, naiba lui. Nu pot să cred. 1, 2, nacă 3, 4. Caz jos. Pleci. Aha. 1. Nu! Nu, gata, nici nu mă mai joc. Sunt așa nervos încât o să închei episodul. Hai, ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut cum am enervat. Nu pot să trec. Asta e ultima dată. Gata. Deci nu vă să cred. Spuneți în comentarii ce altceva mai vreți să filmăm. Cred că următorul va fi Transformice și în curând va apărea Minecraft multiplayer. Deci nu va mai fi single player, va fi multiplayer. Arăt-l cu un nou prieten de-al meu, nu o să știți, o să-i cunoașteți abia numele mai încolo. Și cam atât a fost lume, ne vedem data viitoare. Pa, pa!